dă mână! Hai! Și trebuie... Acolo, urci pe marginea aia. Așa, cum e? Hai, mai ușor. Ține drept. Bravo, bravo. Hai, bravo, Tati. Mere, piticul. Nu, dar să pe cale. Aici folosești mult mic. Dă-i tare! Așa, și acum... Roata stângă pe acolo, dreapta trebuie să urce pe piatră. Prea mult, prea mult. Așa, dă-i așa, dă-i. Așa? Da. Așa? Ține drept, numai drept, ține drept. Așa, dă-i. Așa, de acum de gata. Ușor, acum e bine, dă-i. Hai. Dă-i. Fără frică. Asta mergi la bicicletă, stai în picioare. Da. Picioare, stai la... La pizza. La de ghidon, la urcări. Da. Și aici? Aici unde să faci urmele. Dă, nu lăsa, vezi? Nu trebuie să lași niciodată. Te răspundea, nu te răspundea. Dai. Bravo.
Încet. Da la ei, dă-i la mine, dă-i ușor. Ușor, ușor, ușor. Acum în dreapta ghidonul. Dreaptă, dreaptă, dreaptă. Bun. O roată trebuie să meargă prin groapă și una acolo. Nu te speria, face balans, dă-i drept. Dă-i, stai pe partea aia. Dă-i, nu chiar așa, stai ca la bicicletă, așa. Și ține balans. Să stau pe el? În picioare și ține balans. Și aici dai cât gaz, crești în aer, tare, dă-i. Îi dau gaz acum? Da, da. Dă-i, tu dai drept ghidonul. Dă-te la o parte, dă-te odată în față, ei, nu, dă-i în față să vezi cum se ridică. Fără frică, dai ușor, Dani lasă. Dă-i. Nu la ghidon, ei, dreaptă ghidonul. Dreaptă, mai, dreapta, așa, încet, bravo. Bagă-te cât mai în față posibil. Haide. Aia spuneam, prima oară, dai. Hai, Cata, că stă toată lumea după tine! Bă, dai! Ușor, n-am ascultat la ei. Ușor. Da, vai, bun. Dreaptă. Bun. O roată trebuie să meargă prin groapă și una acolo. Nu te speria! Nu te speria, face balans, dă-i drept. Ei, stai pe partea aia. Ei, nu chiar așa, stai ca la bicicletă, așa. Ține balansul. Stau pe el? Da! Ține balansul. Așa. Vezi că acum se schimbă poziția! Dau gaz acum. Da? Drept ghidon. Vezi că acum se schimbă poziția! Dă-i gaz la o parte. Dă-te odată în față, dă-i în față să vezi cum se ridică. Fără frică, dai ușor. Dani, lasă. Dă-i. Lasă-l că trebuie să învețe! Dă-i gaz, așa, și invers. Invers! Invers. Așa, hai! Bravo! Bagă-te cât mai în față posibil! Dă-i. Dă-i acolo, dă-i. Dă-i gaz. Bă, și mai pune frână. Și arde, la direct, la direct. Hai, Dani. Stai. Ușor! Hai să stai eu un video, bă, ești nebun, bă! 150! Da-te că rămâne pe mine! Tot aia e, nu e nicio diferență. Eu cred. Hai că vine și cu hai că ai o gură la mine. Ce? Picioarele în el, te văd în tot. Dar ce faci cu sticla aia? E echipa de bebeluș. Ma baby, girl. Pune-n cornetul. Păi am făcut eu focul, mă, de aia, Dani. Acolo. Ce ai de mentă? Ce e acolo? Și tu ai urcat. Dar nu trebuie să dai gaz prea tare acolo.